Bă, ce câine mișto! Mă, ce... Stai! Oh, ce? Mai sincron? Ce tare, bă, bine, mă! Deci, acum, vedem niște mișcări la obstacolul secolului. Chiloții de sumo. Să vedem. Acum, vine perucă. Mikey, superb! Și Cristi! Bravo, mă! Speed peste chiloții de sumo! Și... Incredibil, bravo, mă! Oh, yeah! Acum Rivers la colț. Cristi, să vedem. Și... să bagă și ăsta în seamă. Ce faci, mă? Bine, mă, Rivers. Și, uitați, un câine. Pa, mă. Mușcă-l, goto, mușcă-l. Oh! Bine, bă. Goto. Acum, din nou, Mikey. Hai, mă, hai. Bine, bă. Aici, fiți atenți aici, un Mikey făcut de Alex. Alias Iepuie. Și acum vom vedea un split făcut de Iepuie. Oh, ce frumos! Ia uitați-și pe perucă, da? Și acum, domnilor, vom vedea un talent! Domnilor, și-a uitat, ce frumos! Și acum vom vedea Mikey la tomberon executat de Alex! O, frumos! Și acum, domnilor, Alex va sări peste băcuță, oa, ce frumos era să și acum... Unde mă cățelul? Și acum Alex va executa săritura în lungime! Oh, ce frumos! Și acum vom vedea un tic-tac făcut de Alex, doamnă, ia uitați ce o frumusețe acest copil al viitorului!